Bună ziua, dragii mei prieteni! Poate nu mă cunoașteți, dar cred că numele meu vă este familiar. Sunt medium. Îmi exersez harurile de mai bine de 35 de ani. Am primit această moștenire din partea bunicului meu, pe linia maternă, care era un mare maestru spiritual în Vietnam. El avea darul clarviziunii și ocrotea pe cei nevoiași. Veneau să-l consulte oameni din întreaga Asie, din India, China, Laos și chiar din Cambodgia. Practica aceste haruri cu sinceritate și credință. De la el am moștenit aceste haruri. De când eram în Vietnam, mică fiind, mă amuzam spunând ceea ce presimțeam. Mama nu mă credea, zicând că spuneam povești, că erau decât ștrengăriile mele, ca mai toți părinții. Însă, odată cu trecerea timpului, și-a dat seama că predicțiile mele erau exacte. De asemenea, ea observa că veneam întotdeauna în ajutorul copiilor care se ciondeneau. Apoi, familia noastră a părăsit Vietnamul. Ajucând în Franța, m-am simțit un pic izolată, pentru că îmi pierdusem toate rudele și prietenii. La școală am resimțit, în aceeași manieră, nevoia să ajut copiii. Mama îmi spunea Maria Magdalena. Crescând, mi-am dat seama că nu se înșela numindu-mă astfel, căci Maria Magdalena ajuta oamenii disperați. Principala mea calitate era să mă ocup de ceilalți, de problemele lor de sănătate, de problemele lor financiare, de problemele lor în dragoste. De 35 de ani, grație harurilor mele, mi-am consacrat timpul ajutând persoanele defavorizate. Mari personalități, artiști, m-au consultat pentru a le prezice viitorul. După cum știți, astfel de persoane, înzestrate cu aceste haruri, vin în ajutorul celorlalți. În ceea ce mă privește, propria persoană nu mă prea interesează, nu mă preocupă viitorul sau sănătatea mea. De aceea am decis ca în 3 sferturi de ani să-mi iau o bine meritată pauză. Aceasta îmi va permite să-mi refac forțele și să fiu și mai puternică pentru a ajuta și mai multe persoane. Asta e ceea ce vreau să vă spun, indiferent de ce vi se întâmplă, oricare ar fi problema sau grija dumneavoastră. Gândiți-vă la mine, sunt aici ca să vă ajut. A dumneavoastră, Esmeralda, care vă iubește din toată inima.